găsit, sunt Adrian Boioglu. Ne aflăm astăzi într-o comună care, chiar dacă este afectată ca orice altă localitate din România de coronavirus, sunt persoane în izolare, sunt persoane în carantină și așa mai departe, lucrurile se mișcă aici. Este vorba despre comuna Cumpăna din județul Constanța. Alături de mine este doamna primar Mariana Găjiu. Bun găsit, doamna primar! V-am văzut astăzi la fel de învervă ca de obicei. Sunteți, nu vreau să spun activă, pentru că așa sunteți mereu, dar acum aveți pe lângă beleaua asta pe cap legată de coronavirus, ați început și lucrări în localitate. Și înainte de a discuta despre situația legată de coronavirus în Cumpăna, aș vrea să intrăm puțin mai degrabă în subiectul ăsta, pentru că la Cumpăna se întâmplă lucruri. Primul lucru pe care oamenii deja au început să-l observe, pentru că se întâmplă chiar în fața porților, este faptul că au demarat lucrările astea preliminare pentru asfaltările drumurilor din localitate. Cum i-ați convins pe cei care se ocupă de astfel de lucrări să vină totuși în perioada asta și să lucreze la Cumpăna? Deci eu trebuie să vă spun doar atât. Viața merge înainte. Și dacă noi nu avem această credință, că e vorba să ai credință în tine, de speranță că totul va avea și un sfârșit și că de noi depinde acest sfârșit să fie cât mai repede, pentru mine proiectele înseamnă viață. Vă referiți la finalizarea lucrărilor? Absolut, evident. Absolut. Și finalizarea lucrărilor care a fost stagnată și de nenorocirea COVID-19. Însă, în acest moment, administrația publică locală, și dumneavoastră știți că am vorbit mai multe ori despre proiectele în derulare la nivelul comunei Cumpăna, ați amintit însă doar de cel mai arzător, să spunem așa, punct, pietruire și asfaltare. Locuitorii comunei Cumpăna își doresc, pot să spun, uneori doar asfalt. Ei, nu se poate. Și atunci știți că avem în lucru 3 proiecte pe construcție drumuri. 10,7 km este primul proiect care a demarat ca să poată să fie finalizat în această perioadă rapidă, termen de o lună de zile. Ca atare, pregătim, societatea constructorului pregătește terenul pentru a turna asfaltul. Nu știu dacă în săptămâna aceasta, în zilele câte au mai rămas, vom reuși să asfaltăm. Însă, cu siguranță, după Sfintele Sărbători, va fi etapa de asfaltare a acestui proiect. Apoi urmează proiectul de 8 km, proiectul de 3,6 km. Deci ele se leagă unul de celălalt și atunci pietruirea și asfaltarea drumurilor care are etape. Vă dau exemplu, strada Nucilor. Au fost ridicate capacele de la canalizare. S-a crăpat de jur împrejur. A fost turnat doar un strat. De asemenea, prezintă fisuri. Urmează al doilea strat și apoi stratul de protecție. Cum e tehnologic stabilit? Prin proiect. Toate că nu știm noi. Toate sunt prevăzute în proiect. Absolut. Ca și etape de execuție de urmat. Ca atare, noi știm că la politică și la lucrări, la construcții, ne pricepem cu toții. Eu am mare încredere în ceea ce înseamnă priceperea constructorului, respectarea legislației și acelui diriginte de șantier care își pune parafa pe fiecare lucrare. Pentru că toată lumea spune, nu e nimeni de la primărie, dar nu primăria are specialiștii. Primăria i-a contractat în toate lucrările pe care le efectuăm. Nu spun că nu sunt și greșeli, sunt și greșeli. Întoarcem înapoi, procesele verbale de recepție a lucrărilor nu se semnează. Avem procese verbale de recepție a lucrărilor revenite pentru a patra oară și nesemnate. Și atunci îi pune să facă absolut din nou și din nou până când e toate remedierile calma respective, până când se aduce la standardele solicitate din punct de vedere tehnic al execuției. Eu vreau să spunem oamenilor că până la urmă, dacă omul care vede că în fața lui lucrare n-a fost făcută bine, este liber să vă anunțe de acest lucru. I-am rugat, i-am invitat să vină și să anunțe. Să vină și de fiecare... Dar nu trebuie să vină. Pe rețele de socializare, pe mail-ul primăriei, pe site-ul primăriei, pe pagina de Facebook a primăriei, automat. Că acum trebuie să evităm deplasările și cel mai mult locuitorii comunei Cumpăna știu că eu răspund la telefon indiferent de oră și știu că de fiecare dată sunt în contact cu dumnealui acolo unde lucrurile credibile pot să fie anunțate, dar nu lucruri de genul, de exemplu, duminică, ziua Sărbătoarea Florilor. Veniți pe strada Cireșica numărul cutare, este muzică, este petrecere. Repede, trimit poliția, vedem ce s-a întâmplat, poliția locală.
soț, soție, doi copii. E adevărat, aveau muzica dată tare, dar aceea era petrecerea. Am ajuns să fim, la un moment dat, și paranoia. Bineînțeles că am invitat familia automat să oprească muzica, automat să intre să servească masa în casă. Dar dacă tot stau la curte, de ce nu pot să servesc masa în fața casei, în curtea mea? Atât timp cât respecti vecinul de lângă tine, totul este permis. Ai voie să faci, să mănânci afară, dacă nu-l deranjezi pe cel de lângă tine. Așa. Fie că e vorba de muzică sau de, eu știu, alte miros de la animale și așa mai departe. Pentru că sunt oameni care se plâng și de acest lucru. Vin de la oraș, poate, și au pretenția să găsească un vecin poate civilizat, care nu-l deranjează și care nu-l, eu știu, nu-i afectează liniștea sau, eu știu, curățenia din zonă, ca să zic așa. Vă imaginați că din totdeauna am susținut, și acesta mi este obiectivul, să avem o comună curată, o comună în care animalele să nu se crească în curte, lângă geamul vecinului, ci în gospodării pe care are posibilitatea să-și le amenajeze în sectorul zootehnic, acolo unde comuna cumpăna a pus la dispoziție, și omul din curtea lui să aibă miros de flori, de plante, de pomi înfloriți, de tot ce vine sezonul anotimpurilor. Ca atare, mă alătur tuturor locuitorilor care mi-aduc la cunoștință atunci când muzica e tare, atunci când mirosurile, cum ați spus dumneavoastră, din curtea vecină deranjează. Și degeaba am făcut eu curățenie, că doar nu facem de Paște și de Crăciun doar, ci facem tot anul. Da, degeaba mi-am dorit să am aerul curat, respirat la țară, pentru că nu pot de vecinul care își crește 7 vaci în curte. Asta este o altă poveste pe care comuna cumpănă, administrația publică locală, poate că a fost o urmărire a crescătorilor de animale și, din păcate, mai avem și astăzi oameni care n-au înțeles acest lucru. Important vor vedea. Este să înțeleagă oamenii că au susținere din partea primăriei și că pot oricând să reclame acest lucru. Nu vor fi, eu știu, deranjați angajații primăriei sau cei de la poliția locală dacă vor primi astfel de reclamații. Absolut, niciodată. Și le vor rezolva. Vedeți dumneavoastră cât de amplă e activitatea comunei. Am plecat de la proiecte în discuția noastră. Am deviat automat la ceea ce înseamnă nivelul de ambientul în care își trăiește omul viața la cumpăna. Cât de mult sunt legate de simțul acela de respect al omului de către om. Îmi respect vecinul, mă respect în primul rând pe mine însămi, prin tot ce fac. Nu-i de ajuns doar să-i vorbesc mieros, dar de altfel eu să-l înjunghi când îl deranjez zi și zi, zi de noapte, fie că e marți, fie că e duminică sau sâmbătă, cu muzica dată la maxim. Pentru ce? Ce respect mai ai față de mine, vecine? Față de copiii mei, dar față și de ceilalți. Însă cred eu că încet, încet, oamenii vor înțelege acest lucru, că noi ne dorim foarte mult să investim în proiecte tocmai pentru civilizație, tocmai pentru tot ceea ce înseamnă viață normală într-o comună dobrogeană. Apropo de proiecte, știu că ați început lucruri și la locurile de joacă din localitate. Așa este. Am început construcția a 3 noi locuri de joacă, locuri de joacă care de data aceasta nu sunt pur și simplu doar prin dotarea, prin montarea acelor caruseluri sau topogane sau alte piese din ansamblul său, ci vom avea amplasat tartanul, acel cauciuc care, din plăci mai mari, să poată să fie folosit pentru atenuarea loviturilor în cădere a copiilor. Protejăm copiii. Ce avem mai de preț decât copiii? Aceasta e averea noastră. Eu cel puțin așa o consider. Din păcate, au mai fost montate și la alte jocuri. În comună mai există alte 10 locuri de joacă unde au distrus. Am început acum să facem închisori, mici închisori. Le închidem cu plasă, le închidem că nu sunt de ajuns, doar gărduțurile acelea frumos colorate, sub formă de creion, dar pentru că le distrug și pe acelea. Vă imaginați că nu le distrug copiii, le distrug adulții, le distrug persoanele mai mari, care, de data aceasta, suntem obligați să cheltuim alți bani și să punem de jur împrejur garduri de plasă, cu lacăte, că la cheia să fie la un administrator în apropierea locului de joacă, de la ora cutare la ora cutare are program de funcționare, să deschidă și să închidă. Încercăm și așa. Continuăm însă proiectele acestea
cu tartan la celelalte 10 locuri de joacă și acolo avem o suprafață de 1368 de metri pătrați. Cunosc suprafața la metru pătrat pentru că a fost aprobată în ședința Consiliului Local prin cuprinderea în bugetul de venituri și cheltuieli anului 2020, dar și a achiziției publice. Tot planul de achiziții publice care a fost aprobat. Ca atare, este o activitate care unora li se pare absurdă, cum copilul este izolat în casă și administrația publică construiește locuri de joacă. Dar nu vor fi izolați la nesfârșit. Exact. Tocmai că vrem să se sfârșească odată această stare, vrem ca atunci când copiii vor fi liberi să aibă unde să meargă, să se joace, să-și consume energia ținută în frâu atâtea săptămâni și să poată să se bucure de viață. Dar ne bucurăm și noi, văzându-i pe ei fericiți. Dar ce moment mai bun poate să fie să faci astfel de lucrări decât acum, că nu e trafic pe străzi, când poți să asfaltezi ca lumea, când copiii nu sunt la locurile de joacă, poți să lucrezi la acele locuri de joacă, să faci alte proiecte care țin de, eu știu, care s-ar face cu siguranță mai greu atunci când e trafic, când e aglomerat în zonă și așa mai departe. Cu siguranță se poate lucra mult mai bine acum. Dar eu trebuie să vă fac cunoscut dumneavoastră faptul că într-adevăr este de nevoie de mare, mare atenție și mare echilibru financiar. Deci, din punctul de vedere al resurselor financiare pe care primăriile le mai au, în situația în care 3-4 persoane ți intră într-o primărie ca să-ți achite taxe și impozite locale, deci tu nu ai resursă financiară ca să poți achiți funcționarea, întreținerea, dezinfecția zi de zi a tuturor spațiilor publice, a tuturor străzilor, a tuturor scărilor de bloc, acțiuni pe care administrația publică le face. Însă trebuie să investești și în aceste proiecte și să găsești constructorul care să aibă puterea financiară să se mențină și să nu-l falimentezi în situația în care tu nu-i poți plăti 2 luni, 3 luni, până când trece această stare. Am văzut, apropo de lucrul ăsta, și un lucru demn de menționat, am văzut modul în care se întâmplă dezinfectarea la cumpăna. Da. Pentru că sunt discuții peste tot și atunci am văzut că ați discutat cu o firmă care are angajați specializați, vine cu echipamente de protecție și care nu numai reușesc să facă aceste lucruri, dar filmează fiecare moment. Au nu doar o poză aici și acolo, cum a apărut pe net de prin alte zone din țară, ci la cumpăna s-au făcut toate lucrurile astea așa cum te-ai făcute ca la carte. Și atunci când aveți video de la toată operațiunea, nimeni nu mai poate să conteste banul cheltuit, că a fost dat lucrare sau lucrare, pentru că lucrurile sunt făcute așa cum trebuie. Atunci când dai bani, să zicem, mai puțin, dar vine doar și își face poze pe aici pe acolo, cum și-au făcut, nu știu, erau de undeva din țară niște imagini cu unii care doar se prefăceau că dezinfectează și alta este să vezi un video făcut cap-coadă cu substanțe care acționează corect, care au toate acreditările și așa mai departe și toate sunt făcute ca la carte. E bine, și efectul va fi cu totul altul. Una este să tai într-o scară de bloc o substanță doar aici, puțin pe balustradă și pe aia să mai faci o poză la etajul 3 și alta este să dai în toată scara de bloc așa cum trebuie. La cumpăna toate lucrurile astea au fost făcute așa cum trebuie. Pasa bună trece primejdia rea. Am învățat din păcate, de la oamenii răi, oamenii urâți. Îmi pare rău că în săptămâna luminată eu trebuie să vorbesc așa, dar din păcate avem și asemenea oameni în comună. Critică fiecare acțiune, fiecare contract de prestări servicii pe care îl încheie primăria și atunci mi-am luat aceste măsuri pentru a nu doar hârtia scrisă, semnată de președintele Asociației de Locatari, Asociației de Proprietari, semnează procesul verbal că s-a efectuat dezinfecția pe scara blocului, dar în același timp că a primit 3, 5, 8 pastile pe care să le dizolve în 5 litri de apă cu care să spele treptele, intrarea, scara de intrare în bloc zilnic. Deci, documentul acela este semnat holograf și atunci, dar filmările sunt de asemenea păstrate, arhivate, în ele avem și care sunt actele aprobate de ministerele, Ministerul Sănătății, pentru substanțele folosite, calitatea acestora, care sunt cele care aveau voie să fie. Nu e voie cu clor, nu e voie cu hipoclorii de nu știu care, e voie cu altă substanță. Până acolo merge, spuneam, paranoia, ajungem de a ne lua măsurile, chiar dacă societatea respectivă are 2 lucrători și nu are 20. Pe mine mă interesează prețul la care am achiziționat, care să concorde cu calitatea lucrării efectuate. Și gândiți-vă că la centrul de permanență medicală, la cabinetele medicilor, acolo noi mergem zilnic, la 3 zile,
așa cum solicită medicii de familie. Și noi nu facem acțiunea aceasta de ieri, când anumiți locuitori ai comunei au postat fotografii cu imagini. Noi de acum 3 săptămâni, o lună de zile, am înmânat fiecăruia, da? Fiecărui medic de familie, fiecărui medic, preot, poștaș, tot ce înseamnă material de protecție. Adică mânuși, mască, vizieră, deci cască cu vizieră, ca să poată să ia contact, dezinfecția, materialele dezinfectante, materialele pentru soluțiile pentru mâini. Mi se pare firesc și normal să facem lucrul acesta, pentru că cu toții suntem cei care avem tangență și față în față suntem cu cetățenii, chiar dacă mergem la poarta omului. Și am putut să ducem alimente pentru persoanele izolate. Am văzut că și noastră ți-am văzut niște imagini când personal v-ați dus și ați făcut asta. De ce? De ce s-a întâmplat acest lucru? E prima dată când vă explic lucrul acesta. Avem în comună 32 de persoane, peste 65 de ani, cu vârste cuprinse peste 65 de ani, cărora nu le aduce nimeni, nici un aparținător nu au venit. De ce e nevoie ca primarul să meargă să facă acele persoane lucru? Stăteau cu poarta încuiată. Și nu acceptau pe nimeni, nici măcar deci peste gard. De încredere până acolo a fost încrederea. Să vadă, și exact așa, familia, n-ai voie să-i spui numele, dar e familie Dumitrescu. Cine vrea să ducă să urmărească, să vadă dacă e real. Tanti Dumitrescu, eu sunt Mariana, copilul pe care mă știi, nu primarul. Rețineți. A, maică, tu ești. Haide atunci, lasă-le acolo, lasă-le, vin acum să deschid poarta și să le iau. Uite, nu intru, nici n-aștept să deschid poarta. Le lăsăm aici, numai că sunt grele, pentru că erau cantități mari pentru acești două persoane, care însemnau nu numai alimente, nu numai pâine, nu numai făină, ulei, zahăr, ce le trebuie, ci și gătită mâncare, care însemnau și de igienă, care însemnau de la detergent, de la săpun, de la toate cele. Ne-am dus pentru prima dată ca oamenilor să le ajungă pentru o săptămână, că nu te duci zi de zi. Nu-i nimic. Alții au criticat, dar bunul Dumnezeu a văzut. Și eu am sufletul de copil împăcat că am făcut ce a trebuit pentru oamenii aceia. Restul criticilor nu contează. Și este un moment, este un moment în care vă rog să-mi permiteți să mulțumesc. Să mulțumesc, pentru că nu toate sunt cumpărate din banii publici. Cine v-a ajutat în perioada asta? În primul rând, avem oameni și locuitori ai comunei Cumpăna căruia eu le mulțumesc din suflet. Dar avem locuitori ai comunei Cumpăna care locuiesc poate în locuitori din Constanța care au venit la Cumpăna, muncesc aici și au venit să ne aducă acest ajutor. Păi o societate, Cimi Company, eu îl știu domnul Slăniceanu, 5.000 de lei, nu-i de acolo. Pentru comună nu e de acolo. Clubul sportiv Victoria Cumpăna, că de aceea și numit-o Solidaritate Sportivă. Un om cu suflet a demarat acțiunea. Doamna Elena Frâncu, și este cetățeanul de onoare al comunei, a pus 5.000 de lei. Dar am avut după aceea locuitorii comunei, cum sunt cei de la magazinul Market Dina. Păi oamenilor acelora, de asemenea, să vină cu sumă de 5.000 de lei să pună. Zi-a spus, doamnă, dacă ne ajutăm acum când avem nevoie, comuna Cumpăna a avut peste 476 de persoane, 476 de persoane care au ieșit din izolare. Nu toate au cerut. Am avut oameni conștiincioși, corecți. Au spus, dați altora, noi nu avem nevoie, dar 30% au avut nevoie. Acolo te duci cu produsele ca să le duci. Exact, asta poți. Înseamnă 100 și ceva de oameni. Da. 100 și ceva de oameni numai dacă le dai, eu știu, mâncare și cele necesare, deci, pentru igienă. Nu toți au cerut mâncare gătită. Nu! Ne-am dus cu produsele, pur și simplu, de la magazin. Unii au dat listele cu bani, am cumpărat cu banii dumnealor. Deci, această acțiune s-a făcut cu oameni. Dar aveam, doamnă, locul de joacă Urban Market s-a închis. Mi s-a închis locul de joacă. Aveam în comună. Doamna a venit și mi-a adus măști de protecție, mănuși, măști. Am rămas impresionată. Sincer, eu nu le pot folosi acum. Luați-le și folosiți-le dumneavoastră. Știți ce înseamnă acest lucru? Înseamnă, în primul rând, sufletul pentru oameni. Și nu spun o doamnă din Cumpăna care i-a murit mama. Spun acest lucru de ce, așa că atât de mult am avut respect, a spus, zice, mama dacă trăia, prima ar fi fost care să vă sune. De-a lungul anilor, vă imaginați că sunt 20 de ani de activitate, dar sunt născută, crescută în Cumpăna, oamenii te cunosc. Doamnă, trimiteți repede la mine, nu-mi trebuie chitanță, nu-mi trebuie cont, nu trebuie nimic, vă dau banii, faceți ce știți că aveți de făcut, atât. Ce știți că aveți de făcut. Mulțumesc oamenilor de pe strada Transformatorului, nu-i știu nume. Doamnă, trimiteți la noi. Am trimis chitanțierul, la primărie n-a pus nimeni mâna pe bani.
nimeni. Societatea Solidaritate Sportivă are propriul cont deschis și a pus, au adunat ban cu ban. Mi-am pus listuța în față. Ea e mare. Am 22 de oameni care ar trebui să le mulțumesc din suflet. Dar vă spun doar atât. Chiar vreau să-i numiți, pentru că sunt oameni care prin gestul lor au ajutat nu doar, un vecin sau doi. E păcat să pierdem timpul. Eu vă spun doar atâta, că dacă oameni precum domnul Băcioiu, domnul Mustacă, doamna Vreme, doamna Popovici, domnul Șchiopu Ionel, are în același timp Lică, familia Lică Tănase din localitatea Cumpăna, sunt oameni care pun mult suflet. Am avut oameni care au venit și a spus la vremea respectivă, deci Șchiopu Ionel, care a pus 650 de lei, a mai avut o femeie de pe stradă, acum nu mi-amintesc numele, am scris, uite acum am fugă, am gândit eu, doar hârtia asta s-o am la mine. Oameni buni, sunteți mulți, eu vă mulțumesc din suflet. Am avut oameni care în schimb s-au alăturat și au dus alimente la cantina socială. Cantina socială din localitate, avem acolo două bucătărese, au gătit mâncare pentru cei care au avut nevoie de mâncare. N-au fost mulți. Acolo au fost 7 persoane cărora le-am dus acasă mâncarea gătită. Dar aceea nu poți să o duci să stea 3 zile, 5 zile. Aceea cel puțin a doua zi trebuie să gătești din nou. O zi da, o zi nu, o zi da, o zi nu. Doamna de la doamna Ion, Lily Market, unde au dus produse acolo la alimentarea aceea, au fost oameni care au venit și au sunat, duc și eu alimente, cartofi, tomozei, duceți acolo. Deci, din ce mi-aduc aminte? La biserică le duceți, nu le aduceți în primărie. Oameni buni, vă mulțumesc din suflet. Oameni buni, sunteți oameni care v-ați gândit la oameni. Și eu, tocmai de aceea rezist, pentru că nu le fac singură. Nu trebuie să spună că primarul a dat îndemnul să pună alături de doamna Frâncu. Absolut, n-am publicat listele acestea. Dar, repet, nu chitanța pe care am dus-o acasă soțului meu e importantă. Important este că îndemnul nostru e urmat de ceilalți. Important este că îndemnul nostru e urmat de toți oamenii care gândesc pentru oameni. Și îmi pare rău, avem aici societate care nu poate să lucreze. Este Pizza Marion. Zice, Doamne, eu mă duc și duc acasă la familie. Fratello, eu mă duc și duc pâine acasă la familie. Am o fabrică de pâine care s-a deschis în piața, față în față cu cimitirul. Au spus, noi dăm 100 de pâini săptămânal. Contract de sponsorizare. Avem societatea NIA, care a venit și eu vreau să duc mâncare gătită. Unde mă duc? Deci se face în parteneriat. Vă imaginați dumneavoastră că aceasta înseamnă dărnicia oamenilor? Vă dați seama că asta înseamnă că viața merge mai departe? E, ori eu așa am pornit la drum și am făcut aceste activități. Din banii primăriei, puși, pentru că trebuie făcut, am cumpărat acele viziere care nu sunt deloc ieftine. Și la preț de suprapreț, încet au crescut, pe care le-am distribuit 50 de salariați la societatea de salubrizare. De asemenea, ne trebuie combinezoane, acolo trebuie să duci mânușile, învață-l și educă-l pe acel cetățean de etnie urmă, romă, trebuie să stai cu masca, trebuie să stai cu mânuși, altfel nu te duci. Dar gândiți-vă că trebuiesc înăsprite condițiile pentru cei care ridică deșeurile menajere de la familiile izolate acasă. Aceea e toată cheltuiala primăriei. Primăria a trebuit să cumpere soluții, substanțe cu care să dăm toate spațiile de două ori, de fiecare, adică la 20 de zile cred că am repetat acțiunea. Spații, grădinițe, școli, chiar dacă sunt închise, parcuri, străzi, acelea le facem din banii publici, din banii comunei. Trebuie să fie puși și să reziste. E bine că aveți resurse pentru toate aceste lucruri și că banii sunt bine drămuiți, pentru că asta e ceea ce contează. Într-o perioadă de criză aveți nevoie să drămuiți banii atât pentru partea asta de resurse legate de coronavirus, cât și pentru investiții. Și ați mers foarte bine așa cum a început emisiunea și ați continuat, ați mers cu aceste investiții. Vreau să vă mai întreb ceva, pentru că este o chestie importantă pentru cumpăneni. Ce se întâmplă la canal?
Știu că am început acolo niște lucrări. Știu că e o piatră de moară, cum se spune, pe care trebuie să o duceți, deși nu este vina dumneavoastră a primăriei, ba chiar mai mult primăria a făcut toate demersurile pentru a le face la timp. S-a ajuns tot într-o situație destul de gravă acolo, dar iată că acum au început să miște lucrurile. Ce niciodată n-am să mă plâng de efortul pe care l-am depus, de munca, de alergătura de la București. Nu m-am simțit înjosită deloc că am rugat tot ce înseamnă miniștri, reprezentanții guvernelor, indiferent președintele României, indiferent de culoarea politică. Acolo am făcut-o pentru oamenii comunei Cumpăna. 8 familii suferă și astăzi că nu sunt în casele dumnealor. Nu că au început niște lucrări, au început lucrările, domnul Boioglu, lucrări, mulțumesc Dumnezeu că am văzut contractul, domnul director Georgescu a spus, am dat drumul, oamenii au obligația să execute lucrări de consolidare. Știu, în fiecare zi vorbim. Domnul Georgescu spunea, încep lucrările de consolidare de jos, de la bază în sus, eliminăm pământul ce s-a scurs în 3 luni de zile. Păi imaginați, dar mai multe luni de zile de când s-au oprit lucrările. Vă imaginați dumneavoastră că oamenii aceștia, pentru mine, acum sunt în grija noastră, administrației, a comunității, să rămână zdraveni la cap. Îmi cer scuze pentru formularea neacademică, dar sunt oameni cu anumită vârstă respectabilă. Vă imaginați că le cedează psihicul? Oare văd casa? Oare mă văd la casa mea? Oare mă întorc în casa mea? Și am rugat chiar oamenii constructorului să meargă și să vorbească. Uitați, suntem aici, lucrăm. Nu e lucru ușor de ținut în frâu această povară. V-au promis un termen de finalizare acestor lucruri? Două luni de zile este termenul de consolidare începând de la bază în sus. Deci este termenul pe care domnul Georgescu l-a menționat. Domnul Georgescu fiind directorul administrației canalului navigabile. Da. Această lucrare este într-adevăr piatră de temelie, însă viața merge în continuare înainte și avem nevoie să fie finalizate proiectele la care se lucrează în acest moment. Sunt cele două grădinițe, grădinița Sfânta Maria, grădinița care este în Parcul Verde, creșa care de asemenea se lucrează și la aceea. Avem lucrări la creșă, am ajuns chiar la achiziția de dotări, pentru că noi anul școlar 2020-2021 îl vom deschide cu această creșă în funcțiune. Cum de altfel și celelalte grădinițe ne dorim să avem posibilitatea să le deschidem tot în acest moment. Vă imaginați că așteaptă copiii de la care învață în sala de sport numărul 1, așteaptă să meargă înapoi în grădinița lor. Dar doamnele educatoare să fie în condiții optime de a preda, ca și copiii noștri să fie fericiți acolo, în spațiul nou dăruit lor. Ce așteptăm acum după Paște, prima săptămână, când se dă drumul la lucrări, să înceapă lucrările celor 64 de apartamente de la Aneleuri. Acolo este nevoie, de asemenea au fost piedici. Și vreau să vă spun că săptămâna trecută... De cine depinde? Că nu depinde de primărie. Nu depinde de primărie. Aneleurile nu sunt făcute de primărie. Nu, de constructor, de soluții, pentru că de la acea pernă de piatră care să fie susținută, s-a reluat proiectarea, s-a reluat tot, chiar dacă contractul a fost încheiat. Însă, având în vedere nenorocirea de la canal Dunăre Marea Neagră, cu pânza freatică la suprafață, pentru a evita orice obstacol, au reluat proiectarea și au pornit la drum pentru a începe în acest an lucrările. Apoi, piedici au fost la Compania Națională de Investiții, care a anulat licitația pentru proiectare, studiu de fezabilitate și proiect tehnic de execuție a centrului civic al comunei Cumpăna, care trebuia de asemenea să fie gata și pentru că n-au respectat termenele de predare a lucrărilor, sunt societăți care se duc, participă la licitație, nu au oameni, nu au posibilitate să le execute în termenul stabilit. Compania Națională de Investiții le-a anulat licitația, urmând să se le ia licitația. Abia aștept să văd și am credință în Bunul Dumnezeu și Maica Domnului că până la Sfânta Sărbătoare a Paștelui va fi publicată pentru a treia oară licitația nodului de descărcare de pe autostrada A4 pe teritoriul comunei Cumpăna. Deci, pentru mine, acestea sunt obiectivele care dau viață
nu doar primarului, echipei administrației publice locale, consilierilor locali care simt și trăiesc cu adevărat pentru această comună și aprobă proiectele în acest sens. Consiliile locale care de altfel sunt din toate partidele care politice. Sunt, la nivelul comunei noastre avem din două culori politice. Doar din două culori politice, PSD și PNL. Însă e de ajuns să ți se opună unul și să critique, da? O piatră de temelie pentru Comuna Cumpăna, pentru primarul Comunei Cumpăna, în aceste 3 săptămâni de când nu ne-am văzut, a fost verificarea transportului de călători în comun, traseul Cumpăna-Constanța și retur, care din păcate aduce o mare nemulțumire locuitorilor comunei, unde nu sunt respectate condițiile de dotare tehnică a mijloacelor de transport. Și mă refer la societatea Transtur, care are mașini vechi, depășite, nu mai prezintă siguranță pentru călători. Să spun, transportul intrajudețean e gândit este, și, eu știu, controlat de Consiliul Județean. Este controlat de Consiliul Județean, care încheie contractul de prestări de servicii, stabilește traseele la nivelul județului, licitația o susține, ARR-ul, licența este eliberată de ARR, autoritatea română, dar vine taia primăriei, că primarul nu se îngrijește ca oamenii aceștia să respecte numărul de călători, să respecte orele, știu să respecte calitatea. Dar chiar dacă nu este vina primăriei, pentru că a fost o glumă, nu este vina primăriei, ci Consiliul Județean trebuie să fie cel care să-i controleze, să verifice toate aceste lucruri, ARR-ul, poliția și așa mai departe. Știu că v-ați implicat și în asta. Domnule, ați discutat cu ei. Nu numai că la nivel de județul Constanța, controlul rutier al traficului de persoane, traficului de călători, ISCTR-ul, cum se este numit el, a fost anunțat și a venit să facă acum o săptămână niște verificări. Spun așa urât, niște verificări, pentru că după aceea s-au retras. Nu i-am mai văzut pe traseu. Nici n-am văzut un răspuns la adresa pe care am făcut-o. Vă rog, comunicați-ne care sunt măsurile. Da? Când am văzut că dumnealor nu se mișcă în acest sens, mi-am luat picioarele la spinare și am plecat frumușel la București, la nivelul Ministerului Transportului, unde am vorbit atât la nivel de autoritate rutieră română, cât și la nivel de Agenție Națională, de la Inspectoratul Control Rutier. Ambii președinți, ambii directori au promis că vor verifica și vor susține în amănunțit aceste lucrări. Avocatul poporului, căruia, dați seama, ne adresăm, că n-avem încotro. Dacă eu văd că la nivelul statului, la nivelul instituțiilor județene, naționale, n-ajung la niciun sens și totul spune, las-o domnule, zice că noi știm atâtea lucrări, au venit, am trimis din 2003, sunt două volume, din 2003 până în 2020, cu toate reclamațiile pe care le-a făcut primarul, ca să vorbesc așa, comunei, pentru cu privire la acest transport în comun. E, vă rog să mă credeți că dacă a spus cineva cu mafia transportului nu te pui, a spus-o bine. Să vedem dacă și acum oamenii aceia au spus, avocatul, cum e posibil să aveți două volume de documente? Da, v-am extras, v-am trimis cu cargus, cu totul ce înseamnă, ca să le vedeți. Dar vă invit la sediul primăriei să le urmăriți. Și nu ca doar să urmăriți documentele. Pe teren. Nu poate primarul și consilierii locale, așa cum am făcut-o, să stai de la 5 dimineața până la 8 și după amiaza de la cap de linie, de la autogară, înapoi, în fiecare zi. Mai ai și alte treburi. Așa cum ați spus, nu e problema primarului să urmărească transportul în comun. Dar când vezi că nu se respectă și nu se respectă, nu ai încotro. Îmi pare rău, e săptămâna mare, dar e o mare problemă, nu doar pentru Comuna Cumpăna. Care credeți că e soluția? Haideți să găsim. Soluția este aceea de a respecta graficul din caietul de sarcini și atât. Graficul din caietul de sarcini și mijloacele de transport să fie exact cum le-au prezentat când au participat la licitație. Și de ce nu le respectă? Pentru faptul că nu... răspuns patronii? Păi știți ce au răspuns patronul? Unul nici măcar nu era patronul, era dispecerul. Ce a răspuns reprezentantului Consiliului Județean? Niciodată nu o să circul cu oamenii doar pe locuri, în microbuz. Că nu e eficient pentru societatea mea. Păi cum adică? Când tu ai obligația să circul doar cu omul pe loc, nici de cum să-i înghesui, nici măcar acum în perioadă de pandemie, nici măcar acum nu înțelegi că trebuie să fie unul în spatele celuilalt, că nu vreau eu, că n-am cerut eu. Păi tu lași la dispoziția șoferului să primească banii, își primește salariul din ce încasează de la călător, în loc să-i dai tu salariul. Dar poliția nu-i oprește. Uite, noi când am venit acum în Cumpăna, ne-au oprit, ne-au luat datele și așa mai departe. Am avut declarație. Nu mă obligați să spun cele. Decât atât. Da, și poliția i-a oprit. Da,
Și poliția, fie locală, fie națională, la amenziile pe care le-am dat, au venit, le-au achitat și de la capăt. Deci nu mă obligați. Deci decât... nici amenziile nu-i sperie. Deci, domnule, acolo trebuie dat un exemplu. Ori reziliez contractul, pentru că asta am cerut, rezilierea contractului, ori, dacă nu, și îl trimis pe alte trasee unde oamenii au și alte mijloace de transport de la alte societăți care circulă. Nu se bazează exclusiv pe ei. Ori, dacă nu, anulată licența. Dacă nu înțelegeți, să respecte despre ce e vorba. Că e viața omului. Înțelegeți? Deci acestea sunt activitățile care îți mănâncă timp, îți mănâncă energie. Dar nimic din toată munca aceasta nu ne fac să uităm că suntem oameni. Nu ne fac să uităm că venim, suntem în preajma Sfintei Sărbători Pascale, cele mai mari sărbători a creștinilor ortodoxilor. Cumpăna, împreună cu 50 de voluntari, voluntari, deci nu salariații primăriei, nu, dar e important să n-are, aici vorbim de voluntari, la eforturile reunite ale preoților parochi, ale primarului, da? A consilierilor locali care au înțeles să-și aducă voluntari din zonele de unde locuiesc, da? Am reușit și am făcut, dar oamenii din comună mi-au dat telefon, vreau să fiu și eu voluntar. Am dus în ziua de duminică, în ziua de florii, echipați corespunzător cu declarație dată de pe proprie răspundere că este voluntar, cu ștampilă și cu ecuson emis de preotul paroh de la cele două biserici, au mers la populație în localitate și unde au dorit, cine a dorit, a primit falcie sfințită. Nu le-a dus-o primarul. Crenguțele de salcie. Crenguțele acelea de salcie nu înseamnă decât simbolul smereniei, a omeniei, a dărniciei, a tot ce vrei. Așa deci faceți același lucru și de Paști? Așa vom proceda și noaptea Sfânta a Paștelui, când vom merge la populația acasă, să ducem pască și lumina sfântă. Este decât un îndemn, un gest omenesc. Tocmai în dorința de a spune locuitorul comunei, stați acasă, nu ieșiți din casă, rămâneți în fața porților, rămâneți la scara blocului, acolo va fi pusă o lumânare mare unde veți veni cu alta lumânare mică pusă alături și veți lua lumină pentru a prinde candele dumneavoastră din casă. În fața porților veți primi lumină de la acești voluntari minunați, cărora eu le mulțumesc din tot sufletul. Dar nu doar aici ne oprim, avem persoane cu dizabilități. Avem 84 de persoane adulte cu dizabilități și 41 de copii cu dizabilități, din păcate, la nivelul comunei. 125 de persoane. Avem 125 de persoane care nu au sursă de venituri, care să le acopere venituri. Sunt mici, da? Să le acopere nevoile. În afara celor 32 de bătrâni care sunt cu vârste peste 65 de ani. Deci 250 de persoane unde salariații primăriei comunei Cumpăna, respectiv prin serviciul de asistență socială de la nivelul primăriei, vom duce pachete constând în darurile de Sfântul Paște. Ouă, cozonac, ceea ce înseamnă simbolul Paștelui pentru noi toți. Și pentru oamenii care chiar au nevoie de și ele. Oamenii aceia chiar au nevoie. Repet, dacă sunt familii care vor să dăruiască, veniți spre noi la serviciul de asistență socială, unde vă vor spune ce familii au nevoie. Dar singurei dumneavoastră, dragi locuitori ai comunei, i-ați identificat în drumul dumneavoastră spre casă, în blocul dumneavoastră și dăruiți cu tot sufletul cui doriți dumneavoastră. Orice gest este bun, orice gest este, nu reprezintă altceva decât credința în bunul Dumnezeu, speranța că noi și doar noi uniți putem să aducem binele cu multă răbdare, cu multă încredere, unul în celălalt. Vă doresc din tot sufletul tot binele din lume și vă doresc să așteptăm noaptea învierii, fiecare dintre noi, cu bunătatea în suflet și să încercăm să ne rugăm unii pentru ceilalți. Cu tot sufletul vă mulțumesc pentru tot ajutorul pe care îl dați, nu doar în preajma sărbătorilor, ci în fiecare zi a anului. Și nu doar în această vreme critică de pandemie, când mai avem doar 23 de persoane locuitori ai comunei Cumpăna aflați în izolare. 23 de e bunul Dumnezeu ca niciunul să nu fie afectat. Iar celora pe care îi avem locuitori ai comunei, nu le rostesc numele. Dumnealor sunt în spital. Unii dintre ei
testați pozitiv, alții, poate mai grav, chiar la București. Vă dorim din tot sufletul sănătate grabnică și să vă întoarceți acasă, în sânul familiilor dumneavoastră, dar și în sânul familiei mari a comunei Cumpăna. Dumnezeu și Maica Domnului să ne ocrotească. Sănătate, dragi locuitori ai comunei. Un Paște liniștit, un Paște atât de blajin și de binecuvântat de bunul Dumnezeu, cum poate nici nu ne-am gândit noi să avem, cu pace, cu armonie, în familia mică, acasă. Și fiecare uniți în gânduri, în familia mare, Cumpăna noastră dragă. La mulți ani! Mulțumim mult de tot, doamna primar. Vă mulțumesc, doamnelor și domnilor, că ne-ați urmărit în această emisiune. Vă urez și eu sărbători fericite, sărbători luminate cu ocazia Paștelui. Mesajul emoționant al doamnei primar, cum să spun, este unul de suflet și contează, așa cum ați văzut, să ne ajutăm semenii, să-i ajutăm pe cei care au nevoie mai mult în aceste momente de noi. Fiți alături de familia noastră, stați acasă și veți vedea că vom trece și peste toate aceste momente dificile pentru țară și pentru omenire. Vom reuși să trecem peste ele și vom reveni la viața noastră normală dacă înțelegem că acum trebuie să stăm acasă. Eu sunt Adrian Boioglu și vă urez o zi mai bună!